Icoanele țărănești din România ocupă un loc bine definit în cadrul artei europene. Având în trecut importante semnificații magico-religioase, și-au păstrat azi în principal valoarea decorativă. Cele mai vechi și mai obișnuite icoane erau cele pictate pe lemn, realizate de meșterii populari sau iconarii din mănăstiri. Înconleiatul și închistritul ouălor de Paști este de asemenea un meșteșug de mare rafinament, care necesită talent, pricepere și sensibilitate, prin care se realizează unicate prin decorul lor. Mă numesc Maria Galan, sunt de Rădăuți, Bucovina, și aici am expuse pe masă icoane pictate pe lemn de tei în foiță de aur și pigmente acrilici, ouă condeate în culori, ouă condeate în ceară, colorată, culori vegetale, ștergare tradiționale bucovinene pe care am expus aceste potoape, ouă cu mărgeluțe, avem și tradiționale, motive tradiționale cu elemente geometrice și motive florale, floricele. Să știți că la noi, eu sunt dicoveancă, dar noi de foarte mulți ani, eram michitică, cred că aveam 5 ani, când la noi se făceau ouă de lemn, pe ou de lemn se aplica ceară de albină curată, în amestec cu colocon, și se făceau fel de motive tradiționale, de pe ștergare, folosite de pe cămeșuță, pe ouță. Așa cum se împodobea cureaua de încingătoarea, cureaua la prosumul național. Da. Aceste ouă, icoane, o parte sunt pictate de copiii mei, care sunt pictori. Băiatul meu, Gălean Ovidiu, a pictat chiar biserici și am spus, nora mea este la fel pictoriță. Ei folosesc adevărata tehnică de lucru a unei icoane bizantine, chiar cea rusească și greacă. Și sunt toate etapele unei adevărate picturi, sunt foarte apreciate. Am participat la foarte multe concursuri de pictură bizantină, pictură pe lemn, pe sticlă și pe coajă de unchiar, unde am obținut premii de excelență, locul 1-2 pe țară, chiar la nivel de Europa. Momentan copiii mei au apărut de la Meteora, unde au pictat și au fost vestiți prin ceea ce au făcut acolo, la nivel de glob chiar. Și acum i-am adus aici în Bucovina noastră frumoasă ca să poată fi contactați, chiar la dumneavoastră, așteptăm să mergem să ne vizitați, să dea Dumnezeu ca anul 2009 să fie un an mai bun, în ciuda crizei care poate nu ne va afecta, că suntem bucovineni și trebuie să fim puternici, că suntem frumoși prin ținutul nostru, care este un adevărat de mărgăritare prin aceste mănăstiri și biserici care ne reprezintă, prin credința de care noi dăm dovadă, sper marea majoritate. Să dea Dumnezeu numai bucurie, multă sănătate și Doamne ajută în tot ceea ce gândim și ne propunem.